Bună, dragi mămici! Mă bucur că vă văd aici pe canalul meu de YouTube, sunt Dita Depner și sunt educator prenatal și astăzi vreau să vă vorbesc despre contracții. Ce înseamnă contracțiile, cum propulsează ele bebelușul, ce se întâmplă când avem o contracție și cam cât durează o naștere, pentru că toată lumea întreabă oare cât o să dureze. O să dureze fix cât scrie la carte, pentru că la carte scrie că fiecare femeie naște fix în 12 ore. 10 ore le trebuie pentru dilatație, iar 2 ore le trebuie pentru expulzie. Asta scrie în manuale. Credeți-mă că n-am văzut niciodată o naștere care să dureze fix 12 ore. Bănuiesc că nici voi. Chestia asta este o teorie pură, iar am o surpriză pentru voi, nașterea nu este matematică. Deci, am văzut nașteri care s-au întâmplat în 5 ore, am văzut nașteri care s-au întâmplat în 16 ore, am întâlnit nașteri care s-au întâmplat într-o oră jumate, am întâlnit nașteri care s-au întâmplat într-o noapte când ele dormeau și au venit efectiv la spital speriate că erau în expulzie. Am văzut nașteri de toate felurile și de 63 de ore, adică eu, da? Mai ales prima naștere când credeam eu că am citit cai vers pe pereți și o să știu să nasc singură, ceea ce nu s-a întâmplat pentru că mintea mea a încercat să controleze procesul. Deci, nu avem nicio rețetă decât durează nașterea. Nașterea durează fix exact atâta cât îi trebuie, pentru că nașterea este de fapt o colaborare între bebelușul vostru și corpul vostru. De ce? Bebelușul dă startul, știm cu toții chestia asta și în videourile mele pe care le-am postat până acum ați văzut treaba asta pentru că am explicat-o. Iar corpul nostru este efectiv acel receptor al cerințelor bebelușului. Deci, bebelușul dă drumul la niște hormoni, se provoacă o reacție în creierul, în hipofiza mamei, ea dă drumul la oxitocina endogenă care o produce corpul ei și provoacă aceste contracții. Bun, hai să vorbim despre contracții, hai să vorbim despre uter. Tadam! Uterul nostru, acest balon în care vedeți voi acolo este bebelușul nostru. Să zicem că balonul ar trebui să fie un pic mai mare, dar mi-e frică că îl sparg. Așa că zicem acum că acesta este uterul nostru. Uterul nostru are niște mușchi circulari și o să desenez acum mușchii circulari care ce fac? Vor ține bebelușul, stai să vedem dacă mi iese și aici mușchii ăștia circulari, chiar la col, da? Bun, am reușit! Ia uitați ce frumos știu să desenez. Life, pe balon. Deci mușchii aceștia circulari ce fac? Țin sarcina în cele 9 luni de zile ca voi să nu pierdeți bebelușul, da? Se poate și se întâmplă foarte des ca unele mămici să aibă dilatație 1 cm, 2 cm pe tot parcursul sarcinii. E super ok, corpul știe să facă chestia asta. În principiu, acești mușchi sunt răspunzători pentru menținerea sarcinii timp de 9 luni de zile, pentru că copilul crește și ia în greutate și uterul vostru chiar susține această greutate a copilului. Bun, dacă aveți cumva colul deschis la 2-3 cm pe parcursul sarcinii, contactați-mă că vă dau niște exerciții foarte, foarte simple prin care să vă mențineți colul închis, tocmai ca să nu aveți nevoie de alte intervenții medicale care sunt și dureroase și neplăcute. Bun, nu sunt singurii mușchi pe care îi are uterul. Uterul mai are niște mușchi longitudinali pe care acum eu îi voi desena așa. Vedeți ce frumos știu să desenez? Trebuie să-mi pictez mâinile. Unde sunt mai deși acești mușchi? Sus, în partea de sus. De ce? Pentru că acești mușchi fac ca contracțiile să fie eficiente. Bun, hai să vedem cum funcționează. Deci, mușchii ăștia longitudinali vor trage în sus de ăștia circulari ca să desfacă colul, să-l dilate la 10 cm și vor apăsa copilul
cu fiecare contracție ca să-l propulseze în jos. Deci, ce fac mușchii longitudinali? Trag în sus ăștia circular ca să provoace dilatație și împing copilul cu fiecare contracție ca să preseze și el cu căpșorul. Pentru că, vedeți, bila asta dinăuntru, asta este căpșorul copilului. Bun. Sunt foarte multe femei care experimentează contracții deja de pe perioada sarcinii. Adică, de pe la 4-5 luni încolo, pur și simplu li se întărește burtica și simt că e ca un fel de tras, așa, neplăcut, ca un fel de durere de menstruație. În momentul acela, de fapt, corpul vostru face un fel de repetiție generală să vadă dacă toată lumea știe ce are de făcut atâta timp cât nașterea se apropie. Bun, această repetiție generală se întâmplă și dacă mama este super agitată. Deci este un fel de reamintire că trebuie să stați și voi mai liniștite, să fiți mai relaxate, pentru că copilașul vostru e acolo cu voi și are nevoie de mame relaxate. Deci, în momentul în care avem acele contracții de antrenament din timpul sarcinii, ele ce fac? Ele pur și simplu contractă uterul. Asta simțiți voi în momentul în care puneți mâna pe burtică, că se întărește burtica. Am uitat să aprind lumina. 2 secunde. Pac, ca să mă vedeți mai bine. Deci, în momentul în care avem contracții Braxton Hicks, așa se numesc, bineînțeles după un bărbat, am eu o problemă că bărbații au numit foarte multe procese naturale fiziologice de la nașterea femeilor. În fine, nu contează. Braxton Hicks probabil că era un băiat bun. Deci, aceste contracții pur și simplu verifică dacă toți mușchii aceștia ai uterului funcționează perfect. Vedeți că nu se întâmplă nimic la aceste contracții. Contracțiile eficiente, apropo, cum vă puteți potoli niște contracții de antrenament sau cum puteți să le deosebiți de acele adevărate? Oricum, credeți-mă, nu aveți cum să nașteți și să nu vă dați seama, adică o să simțiți clar că s-a apropiat momentul și că contracțiile devin o treabă serioasă. Dar cum puteți să vă dați seama că ceea ce experimentați voi atunci când vi se întărește burtica sunt doar contracții de antrenament și nu contracții adevărate care vă aduc efectiv bebelușul în brațe? Păi dacă, de exemplu, atunci când observați aceste contracții că vi se întărește burtica, faceți un duș sau faceți o baie caldă, nu fierbinte, caldă. Citiți articolele pe care le-am scris despre nașterea în apă ca să înțelegeți de ce caldă și nu fierbinte. Și o să vedeți că aceste contracții se relaxează, dispar. Pentru că, de fapt, corpul a tras un semnal de alarmă, hello, nu te mai agita atâta pentru că ai un bebeluș acolo și trebuie să fii mai zen, mai relaxată. Deci, așa putem verifica dacă contracțiile sunt false sau adevărate. False nu există, dar de antrenament, să le zicem așa. Bun, hai să vedem ce se întâmplă cu uterul în momentul în care contracțiile devin adevărate, adică ca lumea. În momentul acela, ele nu mai apasă pur și simplu lateralul, ci vor începe să facă presiune, da? De sus. Adică ele vor trage de col să-l desfacă și vedeți deja, capul bebelușului presează pe col și deja are conturul, da? Pentru că ați văzut, s-a scurtat colul, nu mai este la fel de lung. Și acum, mai vine o contracție, hai să pun așa ca să vedeți mai bine pe negru, care apasă de sus și vedeți că mingea, adică capul bebelușului, este tot mai jos. Și acum, următoarea contracție, iarăși apăsăm de sus, pentru că contracțiile adevărate apasă și de sus și vedeți deja cum capul copilului efectiv a scurtat colul, acum colul este scurtat
Și ia vedeți ce se vede acolo. Capul copilului cu păr. Așa am reușit să-l desenez. Bun, hai să mai facem încă o contracție ca lumea, unde să ajungem la dilatație. Hai să vedem. Ia uitați cât de bine. Iese copilul, deja aici avem dilatație tot mai mare, pentru că colul, efectiv acum, se mulează de capul bebelușului. Și încă o contracție ca lumea. Ia vedeți cum se desface colul. Super! Ups! Tocmai a explodat copilul. Adică s-a născut. Credeți-mă că v-ați speriat, a? Și eu. Deci copilul undeva este pe jos, da? E mingea de ping-pong. Uterul tocmai a expulzat copilașul. Să nu vă fie teamă, pentru că niciodată... ce m-a murdărit pe mâini. Niciodată copilul nu va țâșni așa, pentru că asta a fost doar o demonstrație cu un balon și cu o mingiuță de ping-pong. Copilul se naște treptat, dar vreau să vă arăt mecanismul, cât de fain e construit corpul, astfel încât să putem reproduce chiar și cu niște obiecte, da, cu care, de exemplu, noi ne jucăm, da, baloane și mingi de ping-pong. Bun, nașterea de fapt este o treabă foarte intensă și cea mai intensă perioadă este de fapt nașterea capului. Exact acea dilatație a colului, după care capul copilului pătrunde în vagin și efectiv după aceea femeia simte să împingă și prin aceste împingeri, care ar trebui să nu țină și să strângă copilul ca într-o menghină, și pentru asta vă invit la curs să învățați cum se respiră corect atunci când îți vine să împingi, pentru că și asta este o artă și e foarte important să nu strângem copilul ca într-o menghină în vagin. Deci, copilul nu o să puște așa cum a pușcat această minge de ping-pong, ci se va naște treptat, iar după nașterea capului, să nu vă faceți probleme că doar la următoarele contracții va ieși și corpul copilașului. Vă invit să vedeți, să urmăriți filmulețele pe care le-am pus tot pe YouTube, cu nașteri foarte frumoase, zen, relaxante, frumoase și împlinitoare. Cred că am pus 3 ore de filme minunate, de videouri minunate despre naștere. Urmăriți să le căutați, să le găsiți. Sunt tot pe YouTube-ul meu și urmăriți-le să vedeți cam ce înseamnă o naștere și cum se naște un copil. Pentru că ceea ce ați văzut voi în filme este doar de obicei țipete, înjurături, de obicei mama înjură soțul și așa mai departe. Nu asta e naștere. Nașterea este total altceva și dacă mă urmăriți pe Facebook puteți să vedeți că, sau intrați în grupurile noastre în VTC România sau grupul meu Dita Depner, puteți să vedeți acolo că mai postez pe grupuri, pentru că Facebook-ul altfel le blochează, nașteri frumoase și împlinitoare cu dula, cu moașă, sunt superbe și o să vedeți că este total altceva decât ați văzut voi în filme. Deci, urmăriți-mi canalul, documentați-vă, citiți, întrebați-mă, sunt aici pentru voi, pentru că chiar merităm să ne aducem copiii mai cu blândețe pe această lume. Vă mulțumesc că mă urmăriți. O zi frumoasă!